această competiție. Samba. Dança, essa magia dos movimentos é a harmonia de Deus. Essa magia dos movimentos nossos. Mulțumim și pentru prima oară în această seară, doamnelor, domnilor, permiteți-mi să mulțumesc din partea organizatorilor pentru partenerii acestui eveniment. LCS RDS, Orbit, La Dorna, Radisson Blu, Hotelul Iachi, Gold FM, Choices, Cocor Store, Monfatlar, Divorțeni, Vita Ritma, Bristo, Serus, Spectacular, Neiguard, Ria Clinic, Actavis, DLC, VB Leasing, Infinity Trophy, Lenovo, Unidata, Bitdefender, Elevate, Fermier.ro, RATB și RX Atelier. E sorsa Oalea, vrea să ducă la Bianca și nu îndrăznește să zică lui ăla să dea la o parte. Mulțumim! Ladies and gentlemen, let us put our hands together for... Doamnelor, domnilor, haideți să susținem cu aplauze evoluția perechii cu numărul 59, cap number 59.
Perechea cu numărul 59 vine din Rusia. Cu numărul 119, aplauze pentru evoluția perechii Dimitri și Anastasia. Perechea cu numărul 119 este cea de-a doua și ultima pereche din Rusia în această finală. De asemenea, perechea 261, Guillem și Rosa. Această pereche are sânge latin, vine din Spania. Continuăm de ritmul de rumba. Ia uite la mine! Ia săraca începe să trebuie, găsește unul să o aducă înapoi. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Și eu că am lăsat mă ține. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quedar para hacernos sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Mai devreme de la răspunsul le-a funcționat și făcea la un moment dat și a terminat dacă melodia și el făcea. Ce chiar l-a electrocutat cineva. Voi continua prezentarea dansatorilor. Voi începe de această dată în ordinea numerelor de concurs cu o pereche din România, perechea 405 Roman și Mirona. De asemenea, vă rog să susțineți cu aplauze evoluția perechii cu numărul 436, couple number 436, Roman și Vera. Roman și Vera nu vin de foarte departe, este o pereche din Ucraina. Iar cu numărul 489, din nou o prezint la final, nu are decât păcatul care e cel mai mare număr din această finală. O altă pereche din România, Sergiu și Maria. Ne pregătim în momentele următoare pentru cel de-al patrulea dans, Paso Doble.
pentru evoluția acestor perechi. Mai avem un singur dans, doamnelor și domnilor, în concurs la Dance Masters 2012. Cred că știți deja care este acela. Dance Masters 2012, ediția cu numărul 9, a fost organizată de cluburile de dans sportiv bucureștene, Phoenix și Pas în 2, alături de domnul Bogdan Păun, antreprenor de dans sportiv. Partener al evenimentului a fost Ganten Sterling Consulting, iar competiția se desfășoară sub egida Autorității Naționale pentru Sport și Tineret, ANST, a Federației Române de Dans Sportiv, FRDS, și a Federației Internaționale de Profil, WDSF. Vă mulțumim că ați fost alături de noi până la această oră târzie. Ultimul dans la Dance Masters 2012, Jive!